Măririle salariale ale bugetarilor au fost aprobate miercuri de guvern, astfel încât, începând cu luna august, sistemul de salarizare pentru personalul medical și cel didactic va fi modificat. Salariul de încadrare al unui medic din unități clinice va fi cuprins între 2364 și 2944 de lei, în funcție de vechime, iar al unui asistent medical între 1960 și 2441 de lei, tot în raport cu vechimea muncă. În ceea ce privește salariul unui medic primar din serviciul de ambulanță sau primiri urgențe, acesta va avea un cuantum cuprins între 4371 și 5443 de lei, diferențele fiind determinate de specializarea fiecăruia, gradul și vechimea în muncă. Și profesorii vor fi plătiți mai bine. Un debutant va avea cel puțin 1700 de lei pe lună, dar poate trece de 2100 de lei, în timp ce un profesor cu grad și vechime de 6 ani poate ajunge la 2361 de lei. În învățământul superior, un profesor cu vechime de 10 ani poate ajunge la 3465 de lei, în timp ce unul cu vechime de 40 de ani va câștiga peste 6900 de lei. Diferența în plus dintre salariul din noua grilă față de cel actual nu va fi însă plătită integral, ci în etape, jumătate de la 1 august, jumătate din luna decembrie a anului viitor. Potrivit executivului, cheltuiala bugetară pe care o presupune aplicarea noilor măsuri în 2016 este estimată la 873 de milioane de lei, iar pentru 2017 la 2,6 miliarde de lei.